revenim, vom duce mâna jos, de aici îndoim genunchiul, lăsăm genunchiul drept pe saltea, întindem bine și vom face o torsiune ușoară, adică vom duce cotul drept la genunchiul stâng. Ok. Ducem cotul drept la genunchiul stâng, facem torsiunea. 2, 3, 4, 5. Ok. Revenim. Vom veni cu piciorul stâng drept mai un pic mai în față. Vom duce capul la genunchi. Ok. Revenim. Vom duce mâna jos. De aici îndoim genunchiul. Lăsăm genunchiul drept pe saltea, întindem bine și vom face o torsiune ușoară, adică vom duce cotul drept la genunchiul stâng. Ok. Ducem cotul drept la genunchiul stâng, facem torsiunea. 2, 3, 4, 5. Ok. Revenim. Vom veni cu piciorul stâng drept mai un pic mai în față. Vom duce capul la genunchi.